pacea Domnului Iisus și am dorit ca momentele acestea să le petrecem împreună cu Mântuitorul nostru, Cel care a dorit să petreacă minutele, ultimile minute, împreună cu ucenicii Săi, pentru că îi iubea. Și fiindcă îi iubea, i-a iubit până la capăt. Tema este pentru Sfânta Cină și nu putem decât să ne amintim acele cuvinte, acele sfaturi pe care Domnul Iisus le-a dat, le-a lăsat pentru noi. Și acele cuvinte trebuie să ne urmărească, să le avem zilnic și nu numai zilnic, într-un mod deosebit în aceste momente când ne apropiem de cina Domnului. Ucenicii mânați de acel dor, de acel Duh Sfânt, scrie în Faptele Apostolilor, în capitolul 2, versetele 41 și 42, cei ce au primit propovăduirea Lui, e vorba de predica lui Petru, au fost botezați. Și în ziua aceea, la numărul ucenicilor, s-au adus aproape 3.000 de suflete. Ei stăruiau în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciune. Aceasta este, pe scurt, relatarea biblică a misiunii apostolilor. Ce făceau ei? Converteau, botezau și sărbau cina împreună. Este un lucru foarte frumos și de ce să nu spunem chiar plăcut? Să te întâlnești cu cei dragi, să vezi zilnic, așa cum erau ei în vremurile acelea, tot se adăuga. În fiecare zi se adăugau noi suflete la numărul credincioșilor. Și vedem aici, în versetul 42, în versetul 43, fiecare era plin de frică și prin apostoli se făceau multe minuni și semne. Iată, din partea lui Dumnezeu era aprobare. Semne și minuni. Din partea oamenilor, răspunsul la apelul lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu lucra prin semne și minuni, prin învățătură, prin învățătura spirituală, numărul creștea, iar ei se bucurau din ce în ce mai mult. Nu tot așa a fost și mai înainte, și ne referim la perioada premergătoare acestor momente. Deci aceasta se întâmpla după 50 de zile de când, de la Paște, da? De când Domnul Iisus a fost sacrificat. Și acestea erau roadele jertfei Domnului Iisus. Ucenicii făceau convertiri, ucenicii făceau botezuri, ucenicii, da, prin Duhul Sfânt, prin puterea aceasta, puteau să se slujească lui Dumnezeu. Cum a fost în perioada aceea de care vrem să ne folosim acum? Perioada în care Domnul Iisus trebuia să treacă prin Ghețimani. Ne bucurăm foarte mult când vorbim despre rezultate. Despre rezultate. Și ne bucurăm. Auzim cu tare a luat la facultate, la medicină sau la nu știu ce facultate. A dat un examen de 3 ore sau de 4 sau de 2 sau o oră și a luat. E primul pe listă, al doilea pe listă, al șaptelea pe listă sau cel puțin important e că a intrat. Vedeți dumneavoastră, dar înainte de examen, ce a avut loc? Ce a avut loc înainte de examen? Deci roadele acestea ale ucenicilor. Da? Deci ucenicii Petru acela care într-o seară uitase de Domnul, Petru vorbește, da, explică cu mult zel și cu patos despre Domnul Iisus și 3.000, așa, vin grămadă la El. Dar rezultatul, sau dacă vreți, pregătirea, unde a avut loc? Unde a avut loc pregătirea aceasta spirituală a lui Petru, de a putut Petru să
Să realizeze, da? Sau Dumnezeu prin Petru să realizeze lucrul acesta. Unde a avut loc? Noi spunem că într-o grădină. Acolo unde și Domnul Iisus a avut acea experiență cu Tatăl Său, da? La fel și Petru spune că a avut o experiență cu Tatăl Său. Poate și ceilalți ucenici au avut experiențe la rândul lor într-un loc anume și rezultatele se văd. Se spune că fiecare casă, în fiecare familie trebuie să existe un colț unde să ne putem ruga. Un colț unde să mărturisim, să ne pocăim, dacă vreți. Un loc unde să ne rugăm, chiar să plângem, chiar să postim. Un loc unde să destăinui toate grijile, toate păcatele, toate nemulțumirile, toate bucuriile, toate dorințele, tot ce ai pe inimă, să-i descarci, să-i spui Domnului Iisus. Ne gândim că în grădina Ghețimani Domnul Iisus a putut să-și reverse sufletul în rugăciune, după expresia biblică. Să spună absolut tot ce avea. În Isaia spune despre Domnul Iisus, în Isaia 53, ne spune așa, o stare din aceasta a Domnului Iisus de părăsit, da? Disprețuit și părăsit de oameni. Într-adevăr, rămăsese singur, doar cu mulțimea, la un moment dat, da? Când ucenicii au fugit, disprețuit, părăsit, om al durerii, obișnuit cu suferința, toate aceste profeții sau fragmente din profeție s-au împlinit, într-un mod deosebit cu Domnul Iisus. Dar cu noi, deci, înainte de examen, trebuie să învățăm. Și teoria este ușor de învățat. Deci, ca teorie. Mai trebuie puțin practică. Ucenicii au învățat din teorie ce înseamnă lepădare de sine. Spunea Domnul Iisus, dacă vrea cineva să mă urmeze, să-și ia crucea în fiecare zi. Da? Problema când au stat față în față cu crucea, unde au fost ucenicii? Unde au fost ucenicii când era crucea? Au fugit. Știau ei din teorie că ei trebuie să poarte crucea? Teoria, da. Dar era o teorie la nivelul minții. O teorie la nivelul minții. Acceptau cu gândul, dar nu cu fapta. De ce se temeau ucenicii? De ce se temeau ucenicii? Atunci când și Petru s-a lepădat și ceilalți ucenici au fugit. De ce se temeau ei? De persecuție. Ei se temeau de persecuție. Nu cumva, când i-a spus lui Petru, și tu ești din oamenii aceia? Și tu te-am văzut cu Galileanul? Petru spune, nu-l cunosc, nu-l recunosc, nu știu ce vorbești, și așa mai departe. Încât să lămurească până și o slujnică. Unde a picat Petru? Unde a greșit Petru? Unde a greșit? Și punem întrebarea aceasta că s-ar putea o parte dintre noi, mai mică sau mai mare, să picăm la acel test al lui Petru. Unde a picat Petru? Unde a picat Ioan? Unde au picat ucenicii? Unde trebuiau ei să învețe? Unde era locul de studiu? În grădina Ghețimani. Când Domnul Iisus a spus, rămâneți aici și vegheați împreună cu mine. Era valabil, știți, Petru, Iacob și Ioan, cei trei prieteni ai Domnului Iisus. Era valabil pentru ei să rămână, să fie treji și să se roage împreună cu Domnul Iisus? Era valabil? Era valabil. Dar ce s-a întâmplat? De ce ei n-au putut să fie veghetori? De ce credeți? De ce n-au putut să fie veghetori? Aveau alte planuri și nu se pot aplica
Haideți să ne gândim puțin. Studenții care intră în sesiune, când găsesc cel mai potrivit să învețe? Multe ore din noapte, da? Și nu se mai gândesc că la ora asta copiii dorm, că și părinților dorm și așa mai departe. Învață sau nu învață? Că avem o mulțime de studenți aici. Când învățați voi? Cum, Ioana? Ia spune. Numai noaptea, da? Păi uite că și ei trebuia să învețe noapte. Dar ei ce au considerat învățatul de noapte? Că nu e bun. Nu e sănătos. Nu e util. Nu e, nu e. Tocmai aici Domnul Iisus petrecea noaptea în rugăciune, frații mei. Nu este sănătos. Deci să petreci noaptea în rugăciune nu este sănătos. Noi știm că noaptea este să dormi. Și dormim. Și ziua este să lucrezi. Și lucrezi. Dar de studiu? Momentul pentru studiu când este? Dimineața, nu? Dar dimineața e atât de scurt timpul că nu mai ai timp de învățat. Seara e neplăcut, ziua n-ai timp. Iată că ucenicii noștri n-au învățat în timpul zilei, n-au învățat în timpul nopții, în timpul serii, da? N-au învățat în întunericul nopții și spre ziua, deci spre ziua, l-au văzut pe Domnul, da, dus de colo-colo, și Petru se uită la Domnul Iisus, Domnul Iisus se uită la Petru și înțelege Petru ce fac. După ce s-a lepădat, când a cântat cocoșul? Când cântă cocoșul? Spre dimineață, nu? Seara înainte de 12 noaptea. Deci nu de 12, de 11 noaptea, când prima dată cocoșul. Da, dar ce spune până va cânta cocoșul de... Deci era înspre ziua. Nici Petru nu dormise, dar nici nu învățase nimic. Deci nu a dormit, dar n-a învățat. Și ne gândim, ceilalți ucenici au învățat? În grădina vieții mai Domnul Iisus plângea. Își revărsa sufletul în rugăciune. Strigăte, scrie în Evrei, lacrimi, da? Sudor de sânge, până la extrem. Au simțit ei mesajul Domnului Iisus? Au învățat ei lecția? Au priceput de ce Domnul Iisus ajunge în felul acesta? Nu. Când au înțeles? Când au trecut pe acolo. Și când au trecut pe acolo? Haideți să citim. În Faptele Apostolilor ne arată că ei s-au dus cu toții într-o cameră, anume. Și ce făceau acolo? Așa cum am amintit, aceștia se rugau, vine mărturia și spune, își mărturiseau păcatele, nu se mai considerau nimic, se considerau nevrednici, se considerau neutili, se considerau, da? Cum este mai rău? Cu alte cuvinte, demnitatea lor nu mai era pe picioroange, cum scrie Hristos Lumina Lumii, ci ei se considerau vinovați. Când ei și-au recunoscut vina, când ei au văzut că fără pocăință și fără întoarcere la Dumnezeu, este imposibil să primească darul acela promis, Dumnezeu vi l-a dat. Și să citim Fapte, capitolul 2, versetul 1. În ziua cincizecimii erau toți împreună în același loc. Versetul 4. Toți s-au umplut de Duh Sfânt și au început să vorbească în alte limbi, după cum le da Duhul să vorbească. Și se aflau atunci în Ierusalim iudei, oameni cucernici din toate neamurile care sunt sub cer. Când s-a auzit sunetul acela, mulțimea s-a adunat
și a rămas încremenită, pentru că fiecare îi auzea vorbind în limba lui. Cam de 50 de zile, sau 40 de zile, sau 10 zile, au avut ucenicii nevoie pentru o convertire autentică. Spun 50, 40, că au fost diferite etape. Dar ultimele 10 zile au fost zile de post și rugăciune. De post și rugăciune. Și ce s-a întâmplat? Spune, oamenii atunci au auzit sunetul acela. Versetul 7. Toți se mirau, se minunau și ziceau unii către alții. Toți aceștia care vorbesc nu sunt galileeni? Cum dar îi auzim vorbind fiecăruia din noi în limba noastră în care ne-am născut? S-a produs o minune, o minune neobișnuită. Ei făceau minuni și Domnul Iisus făcea minuni. Dar de genul acesta nu avem nicio dovadă că Domnul Iisus i-ar fi spus unui grec, vorbește de acum încolo latina sau aramaica. Da? Deci Domnul Iisus făcea un fel de minuni de vindecare, atât spirituală cât și corporală. De data aceasta, darul acesta al Duhului Sfânt a venit, nu? Și într-un mod deosebit, oamenii înțelegeau fiecare în limba lor cuvântul sau mesajul transmis. Nu s-a oprit aici. Versetul 12. Toți erau uimiți. Nu știau ce să creadă și ziceau unii către alții. Ce vrea să zică acesta? Versetul 13. Dar alții își băteau joc și ziceau, sunt plin de must. Atunci Petru s-a sculat în picioare cu cei 11, a ridicat glasul și le-a zis, bărbați iudei și voi toți care locuiți în Ierusalim, să știți lucrul acesta și ascultați cuvintele mele. Oamenii aceștia nu sunt beți, cum vă închipuiți voi, căci nu este decât al treilea ceas din zi, ci este ce a fost spus prin prorocul Ioel, în zilele de pe urmă, zice Dumnezeu, voi turna din Duhul meu peste orice făptură. Feciorii voștri și fetele voastre vor proroci. Tinerii voștri vor avea vedenii și bătrânii voștri vor visa visuri. Dar chiar și peste robii mei și peste roabele mele voi turna în zilele acelea din Duhul meu și vor proroci. Vor face să se arate semne sus în cer și minuni jos pe pământ. Sânge, foc și zbârtești de fum. Și așa mai departe. Iată că era o profeție din Ioel și acum se împlinea. S-au pregătit pentru aceasta. Exact cum s-a întâmplat, nu avem atât de multe detalii. Cât s-au rugat. Dacă s-au rugat numai ziua, dacă s-au rugat numai noapte, dacă s-au rugat pe rând sau în cor. Rezultatul a fost acesta. Toți, și aici spune câți, da? Petru împreună cu cei 11 au primit darul Duhului Sfânt. În urma rugăciunii, în urma consacrării, în urma predării de pline în vieții lor în mâinile Domnului Iisus. Și iată ce minunat a fost. Rezultatele le cunoaștem. De ce nu s-a întâmplat și mai înainte lucrul acesta? De exemplu, de când au fost botezați. Că și Petru a fost botezat, și Ioan a fost botezat, și Andrei a fost botezat. Da? O parte dintre ei au fost ucenicii lui Ioan. De ce n-au primit ei puterea aceasta? Ce făceau ucenicii când Domnul Iisus se ducea să se roage? Știți ce făceau? Mergeau fie la casele lor, fie dormeau. Iar Domnul Iisus, spune mărturia și Scriptura, a urcat singur pe munte să se roage. Avea Domnul Iisus Duhul Sfânt? Avea. De la botez s-a văzut, coborându-se, da? Ucenicii au primit ceva la botez? La botezul lui Ioan au primit ceva ucenicii la botez?
Ce ziceți? Păi n-au primit. Ei nu știau de Duhul Sfânt, da? Vă aduceți aminte ce spun cei care nu mai târziu au fost botezați? Nici n-am auzit de așa ceva. N-au auzit de așa ceva. Acum, frații mei, am fost botezați. Citeam aici. Cei ce au primit propovăduirea aceasta a lui, a lui Petru, au fost botezați. În ziua aceea, la numărul ucenicilor, s-au adus aproape 3.000 de suflete. Și până aici e clar, da? Ei stăruiau în învățătura apostolilor, în legătura frățească, în frângerea pâinii și în rugăciune. Și până aici e clar. Să zicem, ne încadrăm cu toții aici. Mai departe, fiecare era plin de frică și prin apostoli, acum era o deosebire între mulțime, da? Și apostoli, se făceau multe minuni și semne. Iar acum, versetul 44, toți cei ce credeau erau împreună la un loc și aveau toate deosebire. Iată încă un lucru foarte important. Aveau toate deopște. Nu știm cum este să avem totul deopște. Nu știu nici cât de profitabil este sau cât de bine este, pentru că n-am experiența aceasta. Dar iată cum erau ei atunci. Își vindeau ogoarele și averile. Și banii îi împărțeau între toți după nevoile fiecăruia. Toți împreună erau nelipsiți de la templu în fiecare zi. Frângeau pâinea acasă și luau hrana cu bucurie și curăție de inimă. Ei lăudau pe Dumnezeu și erau plăcuți înaintea întregului norod. Și Domnul adăuga în fiecare zi la numărul lor pe cei ce erau mântuiți. Dacă ar fi fost o poveste, am spune tare frumoasă. Numai că este realitate. Așa au făcut primii pași, primii creștini. Cum au început ei? Cu ce s-a început? Botezul care l-am făcut și noi. Da? După botez, spune, stăruiau în învățătura apostolilor, adică în predicile lor, ascultau ce spune Petru, ce spun apostolii. Mai departe, spune, o legătură frățească, aveau o prietenie între ei, chiar mai mult decât o prietenie, da? Erau frați, da? Înfrângerea pâinii, cu Sfânta Cină, numim noi, și mai făceau ceva, rugăciuni. Rugăciunea o făcea fiecare acasă sau era un loc anume unde se închinau. Ce ziceți? După cele citite. Poftim? V-ați gândit? Probabil că se rugau și acasă la scrie, ce că se duceau la templu. Erau nelipsiți. Erau nelipsiți. E un lucru mai puțin obișnuit pentru astăzi. Dar versetul 46 spune foarte clar. Toți împreună, nu doar ucenicii, erau nelipsiți de la templu în fiecare zi. Virgulă, da? Erau nelipsiți la templu în fiecare zi, virgulă, frângeau pâinea acasă, virgulă, și luau hrană, virgulă, cu bucurie și curăție de inimă. Aș vrea gândurile acestea ultime, ultimele cuvinte. Deci, luau cina, cum erau ei când veneau la cină? Asta vreau să scoatem în evidență în această seară. Cu bucurie și curăție de inimă. Deci, ca să te poți împărtăși din aceste acte sfinte, trebuie să vii cu o inimă curată, o inimă deschisă. Să nu ai ceva, să nu te apese ceva. Pentru ei, așa cum spune aici, era o bucurie și când scrie Biblia, bucurie este într-adevăr o bucurie. Nu erau tulburați. Spune, ei lăudau pe Dumnezeu. Erau plăcuți înaintea întregului norod.
Domnul adăuga în fiecare zi la numărul lor pe cei ce erau mântuiți. Vedem că erau plăcuți lui Dumnezeu și oamenilor. Când ești plăcut? Sau ce te face plăcut înaintea lui Dumnezeu? Când asculți, ești în fața lui Dumnezeu plăcut, atunci Dumnezeu te face să capeți trecere și în fața oamenilor. Cam așa era pe vremea Domnului Iisus. După ce s-a ridicat Domnul Iisus la cer, în primul an, când ucenicii, în vara aceea, da? După Paște, când ucenicii au primit darul Duhului Sfânt și au fost umpluți de acea putere, înainte să fie ei duși în, să se răspândească în celelalte locuri, în jurul Ierusalimului, iată ce activitate misionară era. Mergeau acasă, dar se întorceau la templu. Erau bucuroși și lăudau pe Dumnezeu. Asta trebuie să fie și atitudinea noastră când venim la templu. Bucuroși că îl cunoaștem pe Dumnezeu, bucuroși că ne strângem împreună, bucuroși că suntem mai mulți în fiecare zi, mai mulți, da? Trebuie să fim în fiecare zi mai mulți. Și nu în ultimul rând suntem bucuroși că în mijlocul nostru o avem pe sora Florii, care a făcut legământ cu Dumnezeu și astăzi o putem numi, nu? Noua membră a comunității Bucov.